Dacă astăzi vorbim despre fonduri, mâine vom vorbi despre rețelele acestor fonduri în regiunea noastră, dar apoi mâine vom vorbi despre ceea ce face președinția Europei. Știți că deja avem președinția Europei, dar va avea o altă atribuție de ani, va avea o altă forță. Europa își va crea o armată, ceea ce nu ține știe că în studii și pregătiri pentru acest domeniu. Se poate da un exemplu că America își poate bloca câteva zeci de mii de militari în 3 luni de zile și pentru operațiunea militară 5.000 de oameni în al 30-lea zi. Europa, deși are un număr mai mare de militari, nu poate într-o seară de operațiuni mai repede de 6 luni de zile. De aceea, și pe acest domeniu există o mișcare strategică și putem continua pe domeniul energiei, care ne interesează foarte mult, pentru că suntem în partea de est a Europei, pe unde vor intra toate conductele necesare pentru protejarea energetică a Europei. Cred că relația aceasta administrație și reprezentanții noștri în Parlamentul European ne arată că a plecat bine această relație și evident că responsabilitatea noastră este de a transfera din aceste lucruri către oameni prin aceste documente. Vă pot spune că noi putem să ne considerăm creștinași în locul de naștere, ne considerăm în locul unde activăm oamenii ai locului, ne considerăm în locul pentru că ne-am născut în România, dar trebuie să ne considerăm europeni, să ne comportăm european, să ținem la ceea ce înseamnă structurile europene, pentru că sunt structurile care, pe viitor, o să ne dea cam 60% din tot ceea ce înseamnă legislație. Deci, regulile